Dai! Dai, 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 dai! Bine, bă! Bă! E bine, bă! Bravo! Hai, urcă și tu cu beta ta. Ia dă-i jos, Claudule. Vezi, s-ar putea să intri în copacul ăsta. Bravo, lasă curgă, lasă curgă. Bine, bă! Bine, bă, Claudule, bă! Marfă, mă, marfă! Marfă de Galați. Dai un snop și iei un braț. Ia zi, Claudule.